Servește-l întâi pe dumnealui, să respectăm norocul. Nu. Cum zicea și studentul căzut la examen, ce noroc a avut profesorul că a știut întrebarea pe care mi-a pus-o. Cei dintâi vor fi cei din urmă. Ei, lasă, nu-i nimic acum. Dacă rotativa n-a dat rezultate, nu o să cădem noi acum în misticism. Te las, că vedem noi mâine. Nu. Bucătăria de campanie. Ciorbă pescărească, numai cu lingură de lemn. Eu, ca să fiu sincer, mă declar satisfăcut. Mi-am făcut porția pe cel puțin un an de zile. Demonstrația am făcut-o, de mâine gata. Burta la soare, legăna de valuri. O las eu două acolo pentru păstrarea formei. Parcă peștele prins de tine are mai gustos, așa e... Bă, fraților, eu dacă la București aș fi mâncat seara ce am mâncat aici, ceapă, usturoi, ciorbă, pește, eram de mult la spital. Păi nu ți-am spus eu că suferi de ipohondrie? Cât am mâncat noi că de lipsă de poftă nu ne putem plânge? Și ia uitați-vă cât a mai rămas. Extraordinar. Cât mai avem de muncit asupra nouă înșine ca să devenim... Ducem zi de zi, ceas de ceas, o luptă susținută împotriva risipii. Sancționăm pentru risipă noi opinia publică. Și uităm că natura, mama noastră darnică, nu e un sac fără fund. Și dacă fiecare ar fi ca și n-ar ști să-și stăpânească pornirile ancestrale, pentru că, hai să vorbim deschis, suntem între noi, și pescuitul și vânătoarea sunt rămășițe ale unei mentalități primitive. O moștenire biologică. Ne vom trezi, domnule. Ne vom trezi că într-o bună zi vom contempla, știu, ca la muzeu. Da, la muzeu. Așa cum facem astăzi cu dinozaurii, cu brontozaurii și cu... etc. E regretabil. Profund regretabil că în mijlocul naturii, care ar trebui să fie îndemn la echilibru și măsură, poșghița de civilizație cade de pe noi, uite așa. Lăcomia și risipa trebuie să eradicate. Asta e. Știu că unora nu le plac cuvintele mele, că ele pot da naștere la fel de interpretări, dar regulile pescuitului sportiv prevăd că nu se pot reține mai mult de 3 kg pe zi. E de datoria noastră ca surplusul să ducem la Chiarhanaua de la Ivancea în caz. Stingerea? Pe perfectă dreptate, a fost o zi foarte obositoare pentru unii. Noapte bună. Noapte bună. Dar tu unde dormi? Într-o expediție de comando, porți totul asupra ta. Armamentul, cazarmamentul, tot. Cornele? Păi ce te duci tu cu Mircea să vă înghesuiți în cotețul ăla? Păi ți-am pregătit culcușul la mine. Vii cu mine, mai stăm de vorbă, mai o glumă, mai o snavă, păi dormim aici ca la mama acasă.
Ești obosit? Nu. Lasă că ai văslit toată ziua. Nu, dar îți face bine. Vezi, asta nu înțelegeți voi, generația mai tânără. Fără mișcare, știi, fără sport, scleroza. Da.